Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Am restanța de sâmbătă. Când am zis mâine, nu am realizat că mâine era duminică și duminică prefer să te las să respiri, în sensul că deja e o zi aglomerată, e o zi unde unii aveți cel puțin o predică, alții aveți două predici. Da, asta e altceva. Dar înainte să continuăm ceea ce vreau să vedem săptămâna asta, aș vrea să-ți spun că n-am reușit să ajung. Să-ți spun ce mă tulbură, dar legat de subiect care l-am abordat, când vorbim de comuniune, koinonia. Dar în Faptele Apostolilor 8, m-am oprit, da, versetul 26 și apoi mă duc la text și închei pentru astăzi și mâine continuăm. Un înger al Domnului a vorbit lui Filip și a zis: scoală-te, du-te spre miază zi pe drumul care coboară spre Ierusalim, la Gaza și care este pustiu. Cine a vorbit aici? Un înger al Domnului. Filip s-a dus și acolo vede etiopianul. Versetul 29 zice: Duhul i-a zis lui Filip, du-te și ajunge carul acesta. Filip a alergat și a auzit etiopianul. Da? Comuniune, comunicare. Iată, face un lucru care nu l-ar fi făcut dacă nu era produsul, rezultatul comuniunii lui cu Duhul Sfânt. Și cum ziceam în săptămâna trecută, este o problemă în generația noastră pentru că mulți copii al lui Dumnezeu, această comuniune, această împărtășie cu Duhul Sfânt, e doar o idee, e doar un concept. Nu e ceva tangibil prezent în viața lor, din păcate. Și toate asta pornește de la sursă, adică de la Scriptura. Cum au înțeles Scripturile care vorbesc despre persoană și lucrarea Duhul Sfânt. Un lucru care, ți-am zis, mă tulbură când mă gândesc la comuniune aceasta este că avem o întâmplare în Faptele Apostolilor 5 destul de tulburătoare, atât ceea ce se întâmplă, faptul că deja ce este tulburător, doi frați, soț și soție, vor muri pe loc. Nu pentru că au fost bolnavi, nu pentru că au avut accident, ci pentru că au mințit. Da. Îți pun întrebarea, dacă în comunitățile noastre de fiecare dată când un frate minte, ai înțeles ce vreau să zic, nici nu vreau să continui gândul ăsta. Ai înțeles. Faptele Apostolilor. Deja asta este tulburător, dar ce mă tulbură e altceva. Uite, și asta e tulburător, dar mai este ceva aici. Dar un om numit Anania a vândut o moșoară cu nevasta sa, Safira, și a oprit o parte din preț cu știrea nevestei lui, apoi a dus partea cealaltă și a pus-o la picioarele apostolilor. Apropo, de unde a venit asta? Care a fost rădăcina acestei acțiuni? Trebuie să citești mai sus. Adică mai sus înseamnă ultimele versete de la capitolul 4, unde zice că nimeni nu avea lipsă, cei care aveau ogoare 4,34 sau casele vândeau, aducea prețul
lucrurilor vândute și punea la picioarele apostolilor, apoi se împărtea fiecăruia cum avea nevoie. Deci, oamenii care au început să facă asta, au făcut-o intenția lor, au făcut-o de o inimă, de un elan de dragoste. Vreau că frații mei nevoie să aibă destul, să aibă ce le trebuie. Nu vreau că ce am să fie doar pentru mine. Uite ce dragoste exista în această comunitate. Apropo, când vrem uneori să ne comparăm cu ei, da? Astea sunt detalii importante. Uite, au ajuns să vândă averile lor, da? Sau parte din averi și aduceau la picioarele apostolilor. Și acum vine acest cuplu, vede că este un trend și își dau seama că și ei au și cumva se simt nevoit că stai un pic, dacă noi nu facem ceva, o să aparem un pic. Hai și noi, dar nu a pornit din inimă. De aceea Biblia zice, Dumnezeu îi place cel care dă cu bucurie. Cu alte cuvinte, dacă atitudinea inimii nu este potrivită, mai bine te rogi să fie potrivit ca ceea ce dă să fie o binecuvântare și pentru alt, dar și pentru tine. Dumnezeu dă binecuvântarea ceea ce dă cu cel ce dă cu bucurie. În fine, au adus-o la picioare. Deci zice, au prit o parte din preț cu știrea nevestei lui, adică a vândut. Și a ținut o parte din preț. Deci inima era încă legată de bani sau de avuții. Pentru că problema nu este că a ținut o parte din preț, că până la urmă avea libertate să o facă. Dar problema este că a venit la apostol și le-a zis, tu, asta e prețul care, hai să presupunem, a vândut cu 2 milioane de euro și pastrează 1 milion și aduce 1 milion. Dar cu prețul ăsta, da, asta a fost prețul. Dacă el ar fi fost sincer, ar fi zis, nu asta a fost prețul, am vândut cu 2 milioane, dar am pastrat 1 milion, pentru că am alte, nu știu, proiecte, nu ar fi fost nicio problemă. Dar au vrut să fie ca alții, fără să aibă inima lor. Este un pericol ăsta. Când tu vrei să copiezi pe alții, asigură-te că ai și inima lor. Când tu vrei să faci ca alții, caută să ai și inima lor. Caută să înțelegi și intenția lor, ceea ce n-au făcut și le va costa. Petru a zis Anania, pentru ce ți-a umplut Satana inima ca să minți pe Duhul Sfânt și să ascunzi o parte din prețul moșoarei? Aici este ceea ce este tulburător pentru mine. Pentru că ceea ce știu este că oamenii veneau și depuneau la picioarele apostolilor. Da? Ziceau că am adus la Petru. Dar când Petru îi vorbește, zice, de ce ai mințit Duhul Sfânt? Cum adică? Eu am adus la Petru. Da. Petru era în koinonia. Era la un nivel de comuniune. Cu Duhul Sfânt. Încât dacă Duhul Sfânt se putea, comuniunea aceasta ajunsese la nivelul în care instantaneu, în orice moment, Duhul Sfânt se putea exprima prin el. Ai grijă de un astfel de om. Pentru că uneori vei avea impresie că ai de a face cu omul, dar de fapt ai de a face.
Ai. Spiritualitate e complexă. În Vechiul Testament, mai am timp. Nu mai am mult timp. În Vechiul Testament este un om care spune, ok, hai să, măcar să citesc asta. De aceea îți spun, dacă te iubești pe tine și iubești familia ta, când e vorba de a vorbi și de a critica, un om care poate, tu nu știi, dar poate, îl poartă pe Dumnezeu. Nu, să ai mare grijă. Să ai mare grijă. Pentru că chiar și Arhanghel Mihail, când s-a întâlnit cu Satana și se lupta cu trupul lui Moise, Biblia zice, nu a pronunțat o vorbă de ocară, a zis doar, Doamne, să te mustre. Cu alte cuvinte, n-a avut un limbaj batjocoritor sau un limbaj de ocară doar că e Satana. De ce? Mihail cunoaște lucrurile spirituale. Îți spun spre binele tău. Oamenii o să știi, sunt niște frați, sunt niște surori care o să-ți trimite anumite lucruri, care o să-ți spună anumite lucruri, care nici ei nu sunt conștienți, dar care este o cursă spirituală. Te împing să zici anumite lucruri. Să fie ce zic ei, să aibă dreptate despre persoana respectivă. Dacă este greșeală, omul ăla poate pe Dumnezeu, te va costa ceea ce spui. De aceea nu mă interesează sportul ăsta de a critica, de a da rating când e vorba de oameni lui Dumnezeu. Nu e un sport care mă interesează. Unii ved că sunt foarte experți în asta. Apoi se trezesc cu anumite lucruri și asta e problema. Ei nici nu știu de unde vine. Dacă te iubești pe tine însuți, păstrează-ți limba. Uite, de exemplu, îți dau un exemplu din Vechiul Testament și am încheiat. Uite, un împărat 20 cu 35. Unul din fiii prorocilor a zis tovarașul său, după porunca Domnului, lovește-mă, te rog, dar omul acela n-a vrut să-l lovească. Atunci el a zis, pentru că n-ai ascultat de glasul Domnului, iată că când vei pleca de la mine, te va omorî un leu. Și când a plecat de la el, a întâlnit un leu și l-a omorât. Un tovaraș. Asta este periculos cu proroci. Sau cu oameni care au ajuns la o așa koinonia, o așa apropiere de Dumnezeu, că oricând Dumnezeu se poate exprima cu ei. Când acel fi de proroc, ucenic de proroc, a zis la prietenul lui, tovarașului, lovește-mă, greșeala celuilalt a crezut că doar el vorbea. Și nu l-a lovit. Problema este că în acel moment nu el vorbea, ci Domnul vorbea. Deci, neascultarea lui nu e vorba că n-a vrut să facă ce a spus tovaraș. Neascultarea lui a fost că n-a vrut să facă ceea ce Dumnezeu i-a dat lui ca o poruncă directă. Am vrut doar să-ți dau un exemplu din Vechiul Testament. Acest principiu. Dacă atunci când acel tovaraș zice, lovește-mă, el spunea de la el, din nu știu ce motiv, nu ar fi avut conștiințele care s-au întâmplat. Și asta este complexitatea, una din complexități în spiritualități. Când ai un om de care Dumnezeu se folosește, nu știi totdeauna când se exprimă, cine se exprimă acum, el sau... Cine este în control acum, el sau... Biblia zice așa, mă întorc la Faptele 5, versetul 4. Dacă nu vindeai, nu rămânea ea a ta? Și după ce ai vândut-o, nu puteai să faci ce vrei cu prețul ei, exact ce am explicat mai sus, dar putea să păstrezi o parte, să aduc o parte, avea libertate. Cum s-a putut naște un astfel de gând în inima ta?
N-ai mințit pe oamenii, ci pe Dumnezeu. Stai un pic. El vorbește cu voi și noi din ce vedem sunteți oameni. Aici este pericolul. Când un om este sub ungerea Duhul Sfânt și ajunge la punct unde comuniunea e așa tare, unde Duhul lui Dumnezeu se exprimă liber prin el 24. Ei, un astfel de om, stai liniștit. Stai cu minte în bancă. Anania a auzit cuvintele acestea, a căzut jos și și-a dat sufletul. O mare frică i-a apucat pe tot ce a ascultat aceste lucruri. Versetul 4. Cam după 3 ceasuri a intrat și nevasta sa, fără să știe ce se întâmplase. Petru i-a zis, spune-mi, cu atât ați vândut moșoară? Da, a răspuns ea, cu atât. Atunci Petru a zis, cum de v-ați înțeles între voi? S-a ispițit pe Duhul Domnului. Din nou, repetă. Deci nu e vorba de, aici nu aveți de-a face cu mine. Asta spune Petru aici. Pe cum adică nu avem de-a face cu tine vorbesc, Petru, te știu dar problema este că acum cel care se exprimă nu mai sunt eu. Iată picioarele ce au îngropat pe bărbatul tău sunt la ușa și te vor lua și pe tine. Ea a căzut îndată la picioarele și a dat sufletul. Comuniune. Și asta pentru mine e tulburător. Unde un om la un moment dat poate să fie în așa comuniune încât de multe ori nu mai ai de a face cu el. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Mă opresc aici.